Salut! Astăzi ne vom juca un joc în care trebuie să desenăm și să salvăm niște oameni. Haideți să începem. Dăm aici pe start și am o idee. Stai, facem așa. Desenăm. Eu nu mă prea pricep la desen, dar în jocul ăsta nu trebuie să te pricepi la desen. Trebuie doar să desenezi cumva. Ia. Fac așa, ca să țină când vin bombele. Gata. Sper că e bine. Da, e bine. Așa. Și să ne scrieți în comentarii cu ce jocuri să mai facem. Că noi, sigur, dacă nu costă bani sau Robux și pe Roblox sau orice joc și nu neapărat de pe Roblox și de pe Roblox, orice joc. Că noi o să-l facem cât mai curând posibil. Adică când vedem și noi comentariu. Că eu încerc să mă uit la comentarii în fiecare zi și poate... stai, am uitat să fac. Stai. Nu, am greșit. Deci, facem așa. Facem o linie. De ce nu m-a lăsat? Ok, deci. Desenăm. Facem așa. Să mai duc în foc și apoi facem așa. Ia. Nu știu cum face. Dar măcar l-am salvat. Next. Facem pur și simplu așa. Ce-am... Facem așa și după asta facem tot așa. Gata. Next și de data asta facem un om. Asta va fi mâna. Sau nu știu ce am desenat aici. Ce? Ce? Dar nu l-a atins, stai. 1, 2, gata. Aparent l-am ajutat. Wow. Gata. E salvată. Dăm next. Facem o linie, cred. Sau nu. Bine, facem o linie care să puște stativ. Gata. Așa. Nu mă lasă. De ce nu mă lasă să colorez? Bine, o să încerc cu... Așa, m-a lăsat. Nu. Wow. Deci facem o linie așa. Deci facem un stativ. O linie. Dacă dai degetul jos... Dar nu mă lasă de ce? Aparent a mers această linie care am făcut-o. Acum... Așa. Am mers. Next. Și facem așa. Wow. Facem așa. Deci facem un fel de chestie numită chestie anti-bombe. Gata. Am terminat. Și acum vom desena... Nu. Vreau să fac un om, dar nu mi-a ieșit. Deci, ăsta e capul, astea sunt picioarele, asta e mâna și nu mi-a ieșit. Deci capul, picioarele și mâna. Așa. Wow. Minunat mi-a ieșit desenul. Așa. Facem aici cu
Așa. Wow. Facem așa, o linie mai mare și mai groasă, cu un picior subțire. Mi-a ieșit. Next. Păi, de ce nu m-a lăsat? Ok, deci asta se învârte. Deci facem așa. Nu mă lasă să colorez, adică încerc. Ia, ba da. Stai. Facem așa. Mi-a ieșit? Mi-a ieșit. Așa. Facem așa. Aici așa. Și aici așa. Și un stativ aici. Și un stativ aici. Wow. Cred că trebuia să fac așa. Acum asta, nu știu cum asta, dar a stat. Important e că portal A, portal B. Ce? Era aproape să cadă acolo. Ok, deci să salvăm pe ăsta. Da, și el nu zboară de aici. Ok. Să vedem. Gata. Nu. Da, foarte frumos. Mai încercăm. Facem aici o linie groasă și cu un stativ. Nu. What? A mers? A mers. E bine că a mers. Păi ce trebuia? Facem o linie și apoi trebuie să... Da. Așa. Nu. Deci facem o linie mai mare. Deci nu mă lasă. Ce? Facem o linie mai groasă și îl încercuim așa. Îl încercuim. Nu. Stai, am o idee, dar nu știu dacă e bună. Facem o linie subțire. Subțire așa, decât ce am făcut. Facem o chestie așa. Nu, deci, o linie. Deci, facem așa. Facem așa. Și gata. Nu mi-a ieșit. Facem așa. Facem așa. Facem așa. Hai să încercăm cu omul. Nu ceva mai rezistent. Facem o chestie așa ca să nu mai atingă de asta. Și acum facem o chestie așa și așa mi-a ieșit. Într-un final mi-a ieșit. Trebuie să nu atingă. Deci, o tonă. Nu. Vedeam că pot să schimb. Încă o dată facem așa. Mai încercăm o dată. Trebuie să facem să rămână chestia asta acolo.
Ce am făcut? Un cerc mare și o chestie care să-l țină. Gata. Mi-a ieșit. Next. Wow. Așa. De ce aia nu cade? Păi dacă e să o luăm așa e ușor. Trebuia să ciocnească. Facem o linie groasă și o stativ subțire. Wow! Cred că fac stativul în cealaltă parte. Așa și stativul facem. Ok. Wow! Să prindem așa. Facem așa la gura lui un mare cerc. Deci, cam acesta a fost videoclipul. Pa!